Bună toată lumea, acum o să vă arăt un fel de glitch sau e gen ca un fel de new meta din sezonul 5. Hai să mergem, Andrei, la ăsta să luăm arma. E cu arma mitică. Andrei, vino la benzinărie, ok? Andrei? Ok. Așa. Nu te auzi iar. Miram pe mult. Uite-mă! Așa, să vedem. Da, măi, uite. Deci e bine, e bine. Ia niște arme. Vezi că dacă murim, cred că ni se termină meciul, așa că asta e partea mea. Pe care să termină. Eu să știi că nu-mi dau niciun shield ca să-ți dai tu, ca să poți să... Gen, o să-ți dau damage, probabil. Hai că am un array și un charger. Pot să-l fac. Eu mână ca să merge și tac. Hai că da. Vino, lasă-mă, ia-mă și mă. Dă-i. Dă-i pe mână. Aerul. Fac mașină. Gata, cu mână. Dar nu știu, asta... Gata. Așa. Ceva mai... Gata. Vezi să-mi dai un hit de pickaxe, să nu mă aștept. Hai, nu. Vezi că trebuie să-ți faci un box sau ceva. Oricum, live-ul ăsta, episodul ăsta o să fie foarte scurt. Nu vreau chestia asta și... Am ceaguri. Vino cu Andrei. Ce să mă prind? Ok, fă-ți box. Mai am nevoie de materiale. Nu am din mine, ia încă 100. Pune-o în perete, Deci, așa sunteți voi, da? În primul rând că ori puteți să o lăsați low, ori spamați direct cu arma asta, așa? Și când e cât de cât low, ați văzut? M-am teleportat efectiv în spatele lui. Și el nu prea are timp să vadă. Mai ales că nu mulți oameni știu această schemă, știi? Deci mai pune o dată în perete să le arăt. Dacă las peretele mai full, nu o să meargă, adică uite. Gen, se face până când e low. Și acum, dacă dai, m-am teleportat în spatele lui. Și efectiv o să-i dau, îmi pune perete. Hai să simulăm că suntem într-un fight. Du-te acolo și pune perete. Bine, Andrei, pușez. Mă bag în boxul hit ceva. Bine, mi-am luat hit că Andrei sare, ca nebunul. Mai pune o dată perete. Efectiv, asta e super easy, mai ales că o să-l spamez și așa și el dă-i un edit. Oh, fuck. Gen, mă refer că dacă dă edit, tu poți să intri deja pe fire la el în box și... Nu. Mai ales că v-am zis că nu mă știu schema asta și, na, eu mi-am făcut o grămadă de puncte în schema asta când aveam arma mitică. Și, na, mi se pare easy punct la arena. Am 3500 de puncte la arena și Andrei are... Câte ai? Ai 1000... 1300. Bine, Andrei nu ești nici... Cine? Bagă-te iar. Pentru ultima din asta. Dacă asta... Nu mai dai edit. Să zicem, ia, ține peretele. Mai meți? Nu mai am. Mai ia de aici încă 50. Să am și eu să-ți iau peretele. Ține peretele. Bă, că nu pot. După, efectiv, te bagi la el. Da, sper că v-ați dat acest tutorial cu arma mitică, să bateți multe puncte pe arena. Și da,